Salutare prieteni, sunt Alex, suntem aici la Audi Pipera la F1 Watch Party. Avem aici alături de noi noul Audi RS5, un interior superb din punct de vedere design și este un interior foarte confortabil. Uitați ce interesant este noul interior. Haideți să-l vedem și pe partea cealaltă. Avem aici niște jante superbe cu niște plăcuțe ceramice, după cum vedeți. Haideți să-l vedeți în partea din spate, în interior. Uitați ce spațios este și în spate. Cu această proiectare jos, care este super interesantă. Haideți la partea din spate. Aici avem un spate foarte agresiv, cu niște evacuări imense care se unesc cu diffuserul la perfecție. Uitați cât de agresiv poate să fie. În partea din spate avem niște LED-uri cu iluminare LED care sunt unite, plus animații la pornire și la închidere sau la deschidere. Acesta este portbagajul. Uitați, cu închidere automată. Este, din punct de vedere dotări, este o opțiune full option. Avem un exemplar full option. Și să nu uităm de acest frumos eleron pe partea din spate, pe portbagaj, care este și el la fel un piano black. Sper că v-a plăcut acest model. Eu am fost Alex. Până data viitoare, nu uitați de like, share și subscribe. Peace!